Un bărbat de 29 de ani din Dolj, în timp ce se afla la volanul unui autoturism, deși consumase băuturi alcoolice și droguri, pe raza localității Vețel a pătruns pe contrasens și a izbit frontal o mașină condusă de o tânără de 19 ani, în care se afla și fratele acesteia, în vârstă de 15 ani, ambii din comuna Vețel. În urma impactului, șoferul vinovat de producerea accidentului a încercat să fugă, în condițiile în care cei doi tineri erau încarcerați în autoturism. Ba mai mult, acesta nu deține nici permis de conducere. Sosiți la fața locului, salvatorii au intervenit de urgență pentru a-i salva pe cei doi frați. Amândoi au fost transportați cu ambulanțele la spitalul din Deva. Șoferul, care se face vinovat de producerea accidentului, a fost găsit de pompieri la circa 200 de metri distanță de locul accidentului și a avut nevoie de îngrijiri medicale, fiind de asemenea transportat la UPU Deva. Din primele cercetări, polițiștii au stabilit faptul că tânărul în vârstă de 29 de ani, care conducea un autoturism din direcția Arad spre Deva, ar fi pătruns pe contrasens și a tamponat un autoturism condus de o tânără de 19 ani din comuna Vețel. În urma evenimentului rutier a rezultat rănirea celor doi conducători auto și a unui minor în vârstă de 15 ani din comuna Vețel, pasager în autoturismul condus de către tânără. De asemenea, în urma testării cu aparatul etilotest a tânărului conducător auto de 29 de ani, aparatul a indicat o valoare de 0,60 mg per litru alcool pur în aerul expirat. În urma testării tânărului cu aparatul din dotare au reieșit și indicii cu privire la posibila prezența substanțelor psihoactive în organism, motiv pentru care acesta a fost condus la unitate medicală, unde i s-au recoltat probe biologice în vederea stabilirii cu exactitate a consumului de substanțe interzise sau de băuturi alcoolice. În urma controlului efectuat asupra autoturismului tânărului, polițiștii au descoperit un dispozitiv de mărunțit tip grinder ce prezenta urme ale unor substanțe vegetale de culoare verde-oliv, substanțe de culoare albă sub formă de bulgăre și resturi de țigarete ce conțineau fragmente de substanță vegetală, probele materiale fiind ridicate de polițiști pentru continuarea cercetărilor. În cauză, polițiștii au întocmit dosar penal pentru săvârșirea infracțiunilor de vătămare corporală din culpă, conducerea unui autovehicul fără permis de conducere, sub influența alcoolului sau altor substanțe, părăsirea locului accidentului sau modificarea ori ștergerea urmelor acestuia.